Întotdeauna când te vei mântui vor fi oameni care te vor critica. Nu crezi? Când te vei pocăi, întotdeauna vor fi oameni care te vor critica. Ascultați-mă. Niciodată să nu vă pese de părerea oamenilor când trebuie să vă pocăiți. Că nu o să fie cu voi la judecată niciunul. Nici maică-ta, nici taică-ta, nici preotul, nici pastorul, nimeni nu o să fie cu tine la judecată. De fi singur tu și Dumnezeu. Nu mă crezi? Nu, dacă nu mă crezi, atunci când vei avea o boală incurabilă, să vezi cât o să fie cu tine la oncologie, la Cluj. Cât o să vină și o să zică, suntem alături de tine, toată lumea. Ia să vezi să rămână fără funcție, să rămâi fără funcție, să rămâi fără bani, să rămâi fără sănătate, să vezi cât te vizitează, să rămâi văduvă, să vezi cât mai vin să te viziteze. Sau văduv! Să nu vă pese de oameni niciodată de ce vor zice, să vă pese de Dumnezeu ce zice.